cetățeni de etnie romă, mai întâi mergem la domnul Marcel Papafir, îl luăm pe dumnealui, spunem care este scopul și mergem cu dumnealui în teren. El altfel discută cu cei din etnia dumnealui. Discută pe limba lor, chiar pe limba lor. Pe limba lor. Și altfel ne înțelegem. E foarte important, nu? Mi se pare o chestie foarte interesantă. Să aibă ei mesajul lor în limba lor într-un ziar local, până la urmă. Această idee mi-a venit tocmai pentru a elimina discriminarea, ceea ce nu este cazul la noi, dar ceea ce face special această rubrică este faptul că sunt niște îndemnuri, povețe în limba romanes, limba romă a cetățenilor de etnie, dar nu este nicio traducere. Multe lume mi-au spus, Doamne, de ce nu traduce? Să știm și noi ce vorbești. Și am spus, nu, acesta este exclusiv pentru etnia romă, doar ei o pot înțelege. Și este și normal. Nu să facem un dicționar român. Astfel le-ați creat impresia, de fapt nu, le-ați creat posibilitatea să fie și ei ceva mai special. Numai noi știm ce scrie acolo. Nu numai și eu știu, pentru că discut împreună cu pe hârtie. Păi am mai văzut YouTube, blog, să nu mai vorbim de aparițiile în mass media, pentru că până în momentul de față, bine, nu știu dacă ați mai fost într-o emisiune televizată, eu e prima dată când discut dumneavoastră în această postură. Aveți activitate pe internet, chiar și pagină de Facebook. Întrucât la nivelul Comunei Văleni s-a înființat în anul 2008 un centru PAPI, punct acces public la informații din fonduri europene, în cadrul proiectului Economia bazată pe cunoaștere, am avut acces la internet. Întrucât în Comuna Văleni sunt mulți utilizatori de internet, m-am gândit că ar fi bine, în anul 2008 mă refer, să înființez un blog pe linie de prevenire a criminalității. Acesta fiind, de fapt, și singurul și primul din țară. Primul și singurul din țară pe linie de prevenire a criminalității. Deci acest blog l-am realizat inițial cu domnul doctor Sorin Bolog, din cadrul Cabinetului Medical Uman din comună. Și pe acest blog afișez tot timpul sfaturi antivictimale, antiinfracționale, precum și activitățile GAC Văleni, care le facem în comună. Deci acest blog, care se intitulează sugestiv Văleni, Comuna fără criminalitate, este accesat de foarte multe persoane, care am primit mesaje de la persoane din străinătate, care sunt plecate din Comuna Văleni și îmi spun că au descoperit acest blog și cu nostalgie își mi-aduc aminte de locurile natale. Pe urmă, anul următor, deci în 2009, m-am gândit pe o altă platformă online, pe YouTube. La fel am înființat primul canal din țară pe linie de prevenire a criminalității, deci pe platforma online YouTube, în care avem postate aproape 130 de videoclipuri pe linie de prevenire a criminalității. 130 cifra exactă. Da. De clipuri pe linie de prevenire a criminalității, imagini de la concursurile noastre, apariție în mass media a grupului de acțiune comunitară. Și până înaintând, m-am referit la chestiile astea, deci la blog, la YouTube, la Facebook și la Twitter, pentru că sunt gratuite, nu necesită niciun bani, niciun cost din partea noastră. Eu le fac în timpul, puțină muncă. Le fac în timpul meu liber, deci sunt administrator la aceste 4 conturi, deci pe Twitter, pe Facebook, pe YouTube și pe Blogspot, în care țin legătura cu vizitatorii noștri, mulți mă felicită și alți colegi din alte județe, la fel îmi cer sfatul că vor să facă și ei tot la fel, ceea ce cu cea mai mare plăcere. Avem mesaj. Apropo de Foaia Vălenilor, eu acum să vă sugerez, apropo de mesajul pe care l-am primit, cum putem noi cei din Piatra Neamț să citim ziarul Foaia Vălenilor? Deci foarte simplu, nu avem un nume aici. Se poate citi, deci nu în formatul care aveți dumneavoastră. Format electronic, pe asta e. În formatul electronic la adresa gagvălenet.blogspot.com. Deci pe blogul Văleni, Comuna fără criminalitate. Este postat poate fi și descărcat în PDF, nu este nicio problemă. În fiecare lună eu îl public și acolo. Avem aici o întrebare, eu nu știu despre ce e vorba, cazul Mireasa. Vorbește un telespectator, un tânăr care spune că a terorizat sătenii. Despre ce e vorba aici? Și cum adică cazul Mireasa? Ce înseamnă Mireasa? Era o mireasă care făcea sau... Despre ce este vorba? În anii din urmă, în urmă cu 3 ani, pe raza localității Moreni, un tânăr, un minor. Moreni fiind un sat din Văleni. Un sat din Văleni, da. Nu spun numele. Avea obicei să se îmbrace în haine. Un tânăr. Căruia îi spune Mireasa? Avea obicei să se îmbrace în haine femești. Am înțeles. Deci a venit apelativul de Mireasa
din satul Moreni. Deci avea obiceiul să dea mai multe spargeri, mai ales la bătrâne, unde știa el că sunt necesite de apărare. I-am întocmit acestea un număr de 9 sau 10 dosare penale, majoritatea pe furt, ultimul fiind pe distrugere prin incendiere, pentru că a dat foc și la casa respectivă. Deci dosarele s-au conexat, a fost trimitere în judecată, acum este, având 17 ani fiind minor, este internat, deci l-am depisat anul trecut în baza unui mandat emis de către psihiatrie, de către judecătorie, către secția de psihiatrie Roman. Noi l-am depistat și l-am trimis la spitalul la Grajduri din Iași. Deci nu chiar normal. Nu, a fost testat de către o comisie pe linie psihiatrică și... Se îmbrăca în haine femeiești? Se îmbrăca în haine femeiești. Deci era un ritual întreg. Da, de aici a venit lumea, când îl vedea, spunea mireasa, întrucât era îmbrăcat în haine femeiești. Întrebare logică pe care am adresat-o și șefilor noastre. Cât de importantă este prevenirea? E mai importantă prevenirea decât, nu știu, constatarea? E logică, e așa. Dar cum se poate face prevenire ca la dumneavoastră în comună? Până la urmă că, o singură crimă în 1, 2, 3, 4 ani. O singură crimă, deci nu avem tâlhărie, violuri și alte infracțiuni grave. Celelalte mai mărunte, între ghilimele mărunte, pentru că v-ați spus, sunt infracțiuni, toate sunt urmate în codul penal, este rezultatul muncii noastre. Deci eu m-am gândit că cum pot face prevenirea sau cum să o aplic la nivelul comunii mele, pentru că fiecare, după cum știți, fiecare comună sau fiecare unitate administrativă foarte bine să cunoști locul unde vrei să aplici ceva. Și cum pot face decât cunoscând foarte bine situația operativă. De asta am implicat în foarte multe proiecte, tocmai pentru a cunoaște cetățenii, să știu care ar fi hibele, de unde ar pleca săvârșirea de infracțiuni. Și dat fiind faptul că este o bună colaborare de toate instituțiile statului, am știut să luăm din fașă, de asta am făcut prevenire pentru cei care nu au internetul prin ziar, prin Foaia Vălenilor, pentru că este primul și singurul ziar din țară de prevenire a criminalității, organizat de un grup de acțiune comunitară. Deci la fiecare lună în sânul familiei vine acest ziar, gratuit. Cei care au internet sunt preveniți sau atenționați prin toate activitățile noastre de pe YouTube, Twitter, Facebook și pe blog. Și de această prevenire, la început și eu am fost sceptic, recunosc. Nu m-am gândit că o asemenea prevenire la un asemenea nivel poate avea asemenea rezultate. Deci în toți anii aceștia este o singură infracțiune, este crima aceea din 2009. Mai am o singură întrebare noastră și vreau să-mi răspundeți sincer la chestia asta. Cât de mult înseamnă meseria asta pentru noastră? Este meseria mea de bază, poliția. Aceasta mi-a plăcut. De când am terminat în 1998, când am terminat liceul Hogaș, m-am dus direct în școala militară, deci toată viața, deci 12 ani vechime, numai pe poliție și numai în mediul rural. Este o meserie care îmi place, o fac din plăcere, de aceea am încercat prin aceste activități care le am adiacente muncii de poliție, de cea de redactor șef la ziar sau de administrator a celor conturi pe internet, să ajut cum pot mai bine comunitatea, prin prevenirea și pentru a-i proteja să nu fie victime ale infracțiunilor. Mai aveți ceva de adăugat? Nu știu, mi se pare foarte interesant ceea ce am discutat în seara asta. Aș vrea să se întâmple acest lucru în cât mai multe localități din județul Neamț. Sunt sigur că s-au uitat la noi și oameni din poliție în această seară, pentru că așa e chestiunea noastră, sunteți urmăriți tot timpul, e sistem militarizat, asta o spun eu, nu are nicio legătură cu noastră. Pentru un telespectator foarte curios, da, cred că tot domnul Papafir le citește romilor Foaia Vălenilor. Îmi pare bine că ați fost alături de noi în această seară, mai avem un mesaj. Aș dori să aflu dacă proiectele GAC Văleni pot fi aplicabile și în Piatra Neamț sau județul Neamț. Sunt sigur că domnul Cocea nu vă va putea răspunde foarte drept la această întrebare, dar vă răspund eu. Se pot aplica oriunde. Sunt absolut sigur că se pot aplica oriunde, pentru că sunt proiecte de bun simț, sunt proiecte care merită făcute, sunt proiecte care dau rezultate bune pentru comunitate și, după cum vedeți, pe linia prevenirii criminalității. Mică, mare, cum o fi ea. A merge mai mulți copii la școală, a fi mai bine îmbrăcați, a fi un mediu înconjurător în care să-ți placă să te plimbi, cred că e un proiect întotdeauna care merită și poate fi aplicat, dar, repet,
pentru Piatra Neamț sau județul Neamț, sunt alte proiecte, sunt alți oameni care trebuie răspundă de aceste lucruri. Domnule agent șef Cocea, mulțumesc că ați fost alături de noi în această seară. Și mulțumesc pentru invitație. Mulțumesc, în al doilea rând, telespectatorilor care ne-au urmărit, celor care ne-au trimis mesaje în această seară, băieților de la emisie. Până joia viitoare vă spun toate